Urmează să intervenim chirurgical la o pacientă în vârstă de 50 de ani, pe care, de curând, am diagnosticat-o cu cancer invaziv mamar. Pacienta se prezentase la mine pentru o a doua opinie, fusese deja complet evaluată și clinic, ecografic, mamografic, rezonanță magnetică nucleară și totuși existau niște suspiciuni, niște incertitudini care nu putuseră a fi lămurite. În situația aceasta a ajuns pacienta la mine, am consultat pacienta, am efectuat ecografie și elastografie mamară, am constatat într-adevăr prezența unei imagini ecografice suspecte, infracentimetrică, adică de doar câțiva milimetri, fără corespondent palpator, la o pacientă cu sâni voluminoși, adică cu macromastie. În timp ce mamografia nu decelase nimic anormal, rezonanța magnetică nucleară avea ușoare suspiciuni. În aceste condiții, deși am realizat că nu era un caz simplu și că biopsia nu este ușor de efectuat, mi-am asumat cazul și am efectuat puncție biopsie sub ghidaj ecografic. Diagnosticul, din păcate pentru pacientă, a fost de carcinom mamar invaziv. În aceste condiții am trecut la partea de evaluare extensivă a pacientei, de stadializare și, în urma tuturor investigațiilor, stadiul bolii a fost stabilit de T1, N0, M0, adică părea că boala era limitată strict la nivelul sânului. În momentul în care depistăm la timp un cancer de sân, putem să realizăm intervenții chirurgicale limitate și estetice. Așa este și cazul pacientei de astăzi, diagnosticată cu cancer de sân în stadiu incipient, la care ne propunem să efectuăm o rezecție mamară limitată și să apelăm la tehnica ganglionului santinelă. Astfel, putem să evităm o serie de complicații, cea mai redutabilă fiind limfedemul. Am încheiat intervenția chirurgicală, care a decurs foarte bine. Am realizat rezecție mamară limitată stângă cu detecție și excizie ganglion santinelă, urmată de limfodisecție axilară stângă. Încă o dată se dovedește cât de important este ca acel chirurg care practică chirurgie de sân să fie un foarte bun ecografist de sân. Pe mine m-a ajutat extraordinar de mult ecografia, atât pentru diagnosticul inițial, pentru că am depistat imaginea suspectă în sân, mi-a permis să înghidez puncția biopsie mamară și astăzi în sala de intervenții chirurgicale mi-a permis practic să-mi controlez intervenția chirurgicală, pentru că eu, ca și chirurg, trebuie să îndepărtez o formațiune tumorală de la nivelul sânului, pentru care trebuie să am neapărat un reper. De cele mai multe ori formațiunile tumorale au corespondent palpator și atunci chirurgul își controlează intervenția chirurgicală, își ghidează intervenția chirurgicală prin palpare. Dar în momentul în care acea formațiune tumorală nu se palpează, chirurgul are o mare dificultate. Practic, astăzi eu am făcut intervenția chirurgicală sub ghidaj ecografic, sub control ecografic. Am știut unde să tai, cât de mult să îndepărtez, astfel încât formațiunea tumorală să fie complet îndepărtată, să fie îndepărtată în țesut sănătos și să-mi controlez marginile de rezecție chirurgicală. După ce am terminat primul timp al intervenției chirurgicale, și anume rezecția mamară limitată, cu recupe, am trecut la timpul 2, acela de identificare și excizie al ganglionului santinelă. Am identificat ganglionul santinelă, l-am trimis către anatomie patologică. Din păcate, deși toate investigațiile preoperatorii considerau că pacienta nu are adenopatii suspecte și cel puțin din punct de vedere macroscopic nu erau adenopatii suspecte, totuși acel ganglion era metastazat, iar acest lucru nu ni l-a putut spune decât medicul anatomopatolog. Din acest motiv, n-am putut să mă opresc doar la tehnica ganglionului santinelă și a trebuit să continui intervenția chirurgicală cu limfodisecție axilară stângă. Intervenția chirurgicală a decurs foarte bine, pacienta se va externa practic după 1-2 zile, se va reîntoarce la viața de zi cu zi, urmând însă un întreg protocol terapeutic și o serie de controale medicale pe care le voi coordona îndeaproape.